Salut! În continuare vă voi prezenta noul motocultor ProGarden Campo 1844. Este un utilaj nou, introdus pe piață la începutul anului 2022, aducând și de această dată multe îmbunătățiri. Cele mai importante fiind o treaptă suplimentară de viteză pentru arat și tracțiune cu sarcini grele, alături de cel mai puternic motor din această clasă de utilaje, roți cu lățime de 6 țoli, necesare pentru o bună tracțiune în orice condiții, cu o manevrabilitate excelentă datorată diferențialului cu care este echipat, care, așa cum veți vedea în cele ce urmează, permite controlul precis și independent al transmisiei pentru fiecare roată în parte. Voi începe prin a vă prezenta comenzile utilajului, principalele funcționalități, cum se pornește și multe alte lucruri interesante. Transmisia este complet mecanică, cu pinioane, cardan, ambreiaj cu 5 discuri de fricțiune în baie de ulei. Ambreiajul este acționat cu o manetă aflată în partea stângă a ghidonului, care, prin intermediul unui cablu, acționează ambreiajul cu discuri. Treapta suplimentară de viteze, cea pentru sarcini grele, este comandată cu ajutorul manetei din imagini, care cuplează și decuplează un angrenaj din cutia de viteze, tot prin intermediul unui cablu. Vitezele 2 și 3 ale acestui model au aceleași rapoarte și viteze de deplasare ca treptele 1 și 2 ale altor producători. Însă, această viteză este de multe ori prea mare, mai ales pentru operațiile agricole pentru care operatorul este nevoit să meargă în spatele utilajului. Aceste viteze sunt foarte utile pentru frezat și pentru deplasarea pe distanțe mari cu o remorcă. În partea dreaptă a ghidonului este maneta pentru mers înapoi, cu o comandă prin cablu. Reglajul ghidonului este pozibil în două direcții, sus-jos și stânga-dreapta. Sistemul de blocare fiind cu șurub și coroane inițate, un sistem simplu și foarte fiabil. Motocultorul este echipat cu far cu LED. Acesta funcționează numai dacă motorul este pornit, iar butonul de comandă este pe ghidon. Începând cu acest model, capota a fost înlocuită cu o versiune mai nouă, care este utilizată în prezent de cele mai multe mărci. Pentru a avea acces la rezervor și la alte elemente ale motorului, este necesară ridicarea capotei. Rezervorul pentru combustibil are capacitate de 6,5 litri, fiind prevăzut cu filtru pentru combustibil și capac cu supapă pentru admisia aer. Filtrul de aer este cu cartuș umed, special pentru motocultoare și motosape. În partea inferioară este un recipient în care se pune ulei până la marcajul de nivel. În interior sunt două filtre din burete. Acestea trebuie îmbibate în ulei pentru motor, stoarse bine și montate în interiorul cartușului filtrant. Pericola astfel obținută, împreună cu uleiul din recipient, rețin foarte bine particulele de praf. Periodic, toate aceste elemente trebuie spălate cu motorină și înlocuit uleiul din recipient. Roțile motocultorului Campo 1844 sunt cele mai mari roți din această clasă, având jante din oțel de 12 țoli și anvelope cu cameră pentru aer, cu lățime și înălțimea cauciucului de 6 țoli, adică au dimensiunile de 600 cu 12. Pentru pornirea motorului, se blochează contactul electric de siguranță în poziția pentru start. Se accelerează ușor. Se deschide robinetul pentru combustibil. Se trage șocul. Se acționează demarorul cu sfoară până la pornirea motorului, după care se împinge șocul în poziția de lucru. Pentru oprirea motorului, se eliberează maneta roșie pentru oprirea de siguranță. Transmisia este în baie de ulei, cu cardan, pinioane conice, diferențial și carcasă din fontă nodulară. Diferențialul, în acest caz, este un mecanism care permite decuplarea independentă de la transmisie a fiecărei roți, cu ajutorul a două manete de comandă aflate pe ghidon. Astfel, chiar dacă utilajul este destul de greu, acesta poate fi ușor de manevrat în viraje prin decuplarea roții aflate în interiorul curbei. În același mod, se poate întoarce sau schimba ușor direcția de mers cu frezele montate în locul roților. În imagini se poate observa cât de ușor se virează, chiar și cu motorul oprit, fără tracțiune pe roata exterioară. Pentru a ilustra cât mai bine cum funcționează diferențialul, am suspendat utilajul, l-am pornit și am decuplat pe rând roțile de la transmisie. În aceste imagini, roata din stânga este decuplată, liberă și se învârte invers din cauza vibrației. Sistemul de prindere a accesorilor tractate este în partea din spate a utilajului, sub priza de putere. Tija din metal din spatele utilajului poate fi ajustată pe verticală în maxim 7 poziții. Fixarea acesteia se face cu ajutorul unui bolț, cu siguranță din oțel. Pentru demontarea întregului ansamblu, operațiune necesară în cazul tractării unei remorci, de exemplu, se scoate siguranța din oțel, bolțul de fixare și adaptorul pentru unelte. Montarea ansamblului este de asemenea foarte simplă. Motocultorul este prevăzut cu freze, cu 10 grupuri, de câte 4 cuțite, câte 5 în fiecare parte, plus discul lateral. Frezele se pot fragmenta în grupuri de câte 2, 3, 4 sau 5 cuțite în fiecare parte. În aceste imagini se poate observa modalitatea de fragmentare. Acest ansamblu de freze este cel mai mare din cele disponibile în prezent pentru motocultoare, majoritatea celorlalte mărci având numai 4 grupuri de cuțite în fiecare parte. Fixarea grupurilor de freze și a discurilor laterale se face cu bolțuri cu agrafe de blocare din oțel. În continuare puteți să observați plecarea de pe loc și deplasarea pe distanțe scurte în fiecare treaptă de viteză. Viteza 1 pentru arat și tractări grele. Această treaptă are turație mică, însă oferă cel mai mare cuplu la roată, necesar pentru cele mai multe operații. Utilizată împreună cu diferențialul, permite un control precis al utilajului în diverse situații. De asemenea, poate fi folosită și ca o foarte bună frână de motor la coborârea cu remorca încărcată.
La plecarea de pe loc în viteza a doua, care este aceeași treaptă cu treapta întâi la alte modele, se vede clar că viteza de deplasare este prea mare pentru arat sau pentru frână de motor. Iar acum treapta a treia, foarte utilă pentru deplasări pe distanțe mari. Treapta pentru mersul înapoi are o viteză optimă atât pentru deplasare cât și pentru un control bun. Remorca folosită în această prezentare este modelul RM600C, de asemenea una dintre cele mai mari remorci disponibile. Aceasta are o sarcină maximă recomandată de 600 de kg, însă este, în opinia mea, subapreciată. Am încărcat această remorcă cu peste 1000 de kg și s-a comportat foarte bine.